Te-ai simțit vreodată că tu ești treaz în timp ce toată lumea din jurul tău trăiește ca și cum ar dormi cu ochii deschiși, mergând prin aceleași rutine mecanice, fără să pară niciodată să se întrebe dacă ceea ce fac are vreun sens real? Poate că tu simți constant o nevoie profundă de semnificație pe care nu reușești să o stingi prin aceleași distracții și ocupații care îi țin pe ceilalți mulțumiți. Ți s-a spus probabil că ești prea sensibil sau că te gândești prea mult, că ar trebui să te relaxezi și să accepti pur și simplu banalitatea vieții așa cum face toată lumea. Oare așa este? Chiar complici lucrurile prea mult și de asta nevoia ta de sens refuză să se mulțumească cu o viață standardizată? Există un termen pentru această stare. Filozoful Colin Wilson o numea poziția outsiderului, acelui care stă în afara somnului colectiv și care simte visceral că viața ar putea însemna mult mai mult. Acest filozof a descoperit că scriitorul Marcel Proust, gustând o prăjitură, și prizonierul Fyodor Dostoevski, așteptând execuția, au experimentat același lucru. Un moment când conștiința lor a devenit atât de intensă, încât au văzut limpede că sentimentul obișnuit de insignifianță era complet fals, că viața este plină de semnificație și frumusețe dacă doar o percepem cu suficientă energie. Dar iată problema tulburătoare. După aceste momente extraordinare, amândoi au căzut înapoi în banalitatea vieții, iar viziunea a dispărut. De ce au pierdut ceea ce văzuseră atât de clar și de ce au avut nevoie de situații rare pentru a vedea adevărul? Astăzi vom descoperi de ce intuiția noastră că viața poate însemna mult mai mult se confirmă prin experiență și prin gândire lucidă. Colin Wilson ne luminează prin exemplele lui Proust și Dostoevski, ne explică mecanismele care mențin conștiința în regim de rutină și ne oferă descoperirea sa centrală, voința. Voința poate orienta conștiința spre realitatea trăită în profunzime, printr-un act deliberat de atenție, printr-o decizie interioară care aduce claritate aici și acum. În 1947, Colin Wilson era un adolescent strălucit, pentru care inteligența, la acea vârstă, după părerea mea, lucra împotriva lui. La 16 ani, el se simțea treaz într-o lume de adulți care păreau hipnotizați și izolarea asta îl destabiliza emoțional complet. Se simțea prins într-un ciclu epuizant. Seara se forța să citească poezie și filosofie, încercând din răsputeri să găsească un sens vieții. Iar dimineața cădea înapoi în disperare totală, ca și cum ceva îi fura toată energia acumulată. Adolescentul acesta din Leicester resimțea o revoltă profundă când se uita la oamenii din orașul lui, la vecinii lui, la colegii de școală, la muncitorii din fabrici și descoperea o insensibilitate colectivă, un fel de lipsă de minte generalizată, unde nimeni nu părea să se întrebe dacă viața lor are sens și nimeni nu părea tulburat de trivialitatea monstruoasă a ciclului muncă, acasă, somn, muncă, acasă, somn și la un moment dat moarte, care se repetă fără oprire. El nu putea să nu vadă această absurditate, nu putea să accepte automatismul ca pe o realitate inevitabilă sau ca pe un compromis acceptabil cu existența. Deși foarte tânăr, Wilson scria direct în jurnal că simțea că Dumnezeu își bate joc de el, că există o cruzime cosmică în a fi făcut să vezi atât de clar absurdul și apoi să fii forțat să trăiești în mijlocul lui fără nicio modalitate de evadare. Teama sa cea mai profundă era că va deveni și el astfel, că va trăi o viață ratată, lungă și tărăgănată, că va deveni ca un fel de robot care răspunde automat la stimuli sociali, pierzând complet capacitatea de a experimenta viața în mod autentic
și conștient. Doar la 16 ani, el vedea deja viitorul clar, ca pe o hartă precisă. O viață pe pilot automat, secătuită de paraziți mentali, prinsă într-o cultură a trivialității absolute, care celebrează inconsistența și penalizează luciditatea. Și a decis că dacă asta este tot ce există pentru el, atunci mai bine să termine pe loc cu toată povestea asta, decât să se transforme treptat într-un cadavru ambulant care pretinde că trăiește. Așa că într-o zi, în laboratorul școlii, în laboratorul de chimie, a luat o decizie definitivă. S-a dus la rafturile cu reactivi chimici, a luat o sticlă de cianură de potasiu, i-a scos dopul, știind exact ce urmează să se întâmple dacă va înghiți cianura, că îi va arde stomacul și că va simți o durere agonizantă. A ridicat sticla spre buze, pregătit să bea și să termine odată cu povestea asta. Dar, în momentul acela precis, înainte ca lichidul să-i atingă buzele, s-a întâmplat ceva fundamental pe care Wilson îl descrie mai târziu ca pe o revelație centrală a întregii sale filosofii. Conștiința sa s-a scindat brusc în două entități complet separate, care percepeau situația din perspective radical diferite. Prima entitate era, cum spune Wilson, idiotul mic și ticălos, numit adolescentul Colin Wilson, un puști de 16 ani care se afla într-o stare de autocompătimire profundă și era pe cale să se ucidă pentru că nu putea suporta paraziții minții și lipsa de importanță cosmică a existenței sale. A doua entitate era ceva pe care Wilson îl va numi mai târziu eul real, un observator detașat și puternic, care privea rece și limpede la întreaga situație și care a realizat ceva uimitor. Dacă puștiul acela care suferea moare, mor și eu. Iar eu sunt cel care poate rezolva cu adevărat problema aceasta a existenței. Și nu am de gând să o evit prin dispariție, ci să o înțeleg și să găsesc o soluție reală la o problemă care pare fără răspuns. În acea clipă, cu sticluța de cianură în mână, el a înțeles brusc ceva esențial despre modul în care funcționează mintea umană. Partea care suferea consuma toată energia disponibilă în disperare și autocompătimire. Și cu acea energie zero, nu reușea să mai vadă în jurul lui decât vid și absurd. Dar când observatorul detașat a intervenit și a refuzat să moară, criza a devenit atât de intensă încât l-a forțat să-și mobilizeze toată energia mentală disponibilă pentru a rezolva problema supraviețuirii. Și aici vine descoperirea fundamentală, pentru că în acea stare de efort mental maxim, forțat de criză, el a văzut brusc, limpede realitatea, așa cum este cu adevărat. Când trăiești obosit, pe pilot automat, investind aproape zero energie în a percepe lumea din jurul tău, tot ce reușești să vezi este suprafața gri și plictisitoare. Și mintea ta concluzionează că viața este goală de sens, pentru că aceasta este toată realitatea pe care o percepi cu acel efort minim. Dar când ceva te forțează să arunci toată energia mentală disponibilă în actul de percepție, exact cum amenințarea morții l-a forțat pe Colin Wilson în acel moment, conștiința ta devine brusc atât de intensă încât vede straturi de realitate pe care oboseala și automatismul le ascundeau complet. Semnificația și frumusețea lumii devin evidențe de necontestat. Și nu pentru că se schimbă ceva radical în lume, ci pentru că energia aceasta este investită direct în percepție și în contact. Așa că puștiul a pus deoparte sticla, a așezat-o pe raft și a ieșit din laborator, înțelegând că întregul sentiment de insignifianță pe care îl simțise
În ultima perioadă, nu era adevărul despre realitate. Următorii 10 ani, Wilson îi dedică unei probleme practice. Cum să antrenezi conștiința să rămână la nivelul profund de intensitate, chiar și când circumstanțele externe sunt plictisitoare sau te limitează. Cum să forțezi capacitatea aceasta superioară să rămână activă, în loc să lăsăm automatismul să preia iarăși controlul. Ce face Wilson? Doarme în parcuri și pe plaje, pentru că nu avea bani de chirie, și își pune toată energia în studiu. Lucrează joburi temporare care îi oferă suficient pentru mâncare, dar îi lăsau suficient de mult timp liber pentru a citi și pentru a gândi. Își petrecea zile întregi în sala de lectură de la British Museum din Londra, studiind filozofie, psihologie, literatură, orice poate găsi despre oameni care au simțit discrepanța profundă dintre capacitatea lor de a experimenta intensitate extraordinară și realitatea externă, care nu oferă nicio circumstanță pentru această intensitate. În 1956, la 24 de ani, Wilson publică The Outsider. Cartea devine bestseller peste noapte, pentru că milioane de oameni se recunosc imediat în portretul pe care îl prezintă în această carte tânărul filozof. Dintr-un necunoscut devine peste noapte un filozof consacrat. Jim Morrison, celebru solist de la formația The Doors, consideră cartea The Outsider drept una dintre cărțile lui de căpătâi, care au avut o influență formativă asupra sa. Și chiar se spune că faimoasa melodie The End descrie poziția existențială din această carte. Dacă e așa sau nu, ascultați melodia și decideți dumneavoastră. Wilson numește acest tip de persoană din cartea sa The Outsider, adică cel care este în afară, cel care stă la distanță, nu pentru că ar fi un individ defect sau inadaptat psihologic, ci pentru că posedă o capacitate superioară de conștiință, care există și încă nu a fost activată complet. Permiteți-mi să folosesc acest termen de outsider în continuare, chiar dacă nu este un termen fix românesc, dar reflectă mai bine spiritul cărții. Outsiderul este cel care a avut momente când a văzut limpede că insignifianța este o iluzie, că viața este plină de semnificație și intensitate, dar nu a reușit să mențină acea viziune pentru că nu înțelegea mecanismul care o produce. 3 ani mai târziu, în 1959, Wilson mai publică o carte, The Age of Defeat, Epoca înfrângerii, și numește explicit problema centrală a minții noastre, care este un mecanism numit de el falsa credință a insignifianței, the fallacy of insignificance. Credința aceasta că suntem nesemnificativi, mediocri, accidentali, credință care este complet falsă, spune el, dar pe care o acceptăm, deoarece conștiința noastră slabă o percepe ca pe o realitate. Ce l-a inspirat pe Wilson? Printre multele lui lecturi, de exemplu, a văzut că scriitorul Marcel Proust, gustând faimoasa madlenă, prăjitura aceea franțuzească, și că Fyodor Dostoevski, în situația lui reală din tinerețe, când a fost luat prizonier și aștepta să fie executat, ambii au experimentat exact același lucru despre care povesteam puțin mai devreme. Ceva i-a forțat să vadă limpede că viața are sens, nu este absurdă. Și după ce momentul a trecut, din păcate, ei au căzut înapoi în stările anterioare, în automatism, să spunem. Și întrebarea pe care Wilson a vrut să o rezolve era ce s-a întâmplat exact în acele momente de iluminare
și de ce percepția aceasta lărgită nu a putut să fie păstrată, deși văzuseră foarte clar, de ce nu a rămas și după ce momentul a trecut. Dacă te recunoști măcar parțial în senzația aceasta de a fi outsider, adică dacă uneori te surprinzi încercând să înțelegi cum să rămâi mai treaz în timp ce ceilalți parcă sunt așa într-o stare de absență, ca să nu spunem că dorm cu ochii deschiși, poate că îți va fi destul de ușor să recunoști ceea ce Wilson numește falsa credința insignifianței. El este convins că mintea face o eroare de judecată sau de cogniție, da? Pentru că este condiționată să gândească așa de cultura modernă. Societatea ne repetă anumite mesaje constant, până când le acceptăm ca pe adevărul despre noi. La ce se referă? Sigur, ai auzit această credință formulată în zeci de moduri diferite, dar care transmite același mesaj de bază. Fii realist. Nu ești cu adevărat special. Viața ta nu înseamnă nimic deosebit în vastitatea universului. Vezi galaxia? Tu ești un punct mic aici. Ești un animal care mănâncă, se reproduce și moare. Ei, orice sentiment care ar putea însemna mai mult este în acest context o naivitate romantică pe care suntem încurajați să o depășim dacă vrem să devenim adulți maturi. Wilson observă ceva specific despre această falsă credință. Ea funcționează prin inversarea realității. Iată, el folosește o analogie precisă. Imaginează-ți că toată lumea din jurul tău este daltonistă și vede doar în nuanțe de gri. Tu vezi și culori, roșu, albastru, galben și le spui celorlalți, privește cerul, nu e gri deschis, e un albastru strălucitor astăzi. Ceilalți, da, te privesc confuzi și îți spun, nu există așa ceva. E foarte clar, cerul este gri. Problema e la ochii tăi, vezi lucruri care nu există. Ai nevoie poate de un tratament pentru a vedea realitatea corect. Și pentru că sunt atât de mulți care văd doar gri și atât de puțini cei care văd și culori, începi să te îndoiești. Poate chiar am o problemă, poate culorile pe care le văd eu sunt de fapt o iluzie pe care trebuie să o depășesc ca să devin normal. Desigur că eu simplific aceste explicații. Colin Wilson folosește multe referințe culturale extrem de interesante, din literatură, din biografii ale unor personalități, precum Lawrence al Arabiei, precum Van Gogh sau faimosul balerin Nijinsky. Dar noi vom păstra în acest episod lupa doar pe Proust și Dostoevski. Wilson identifică 3 mecanisme prin care această inversare a realității te convinge să accepti starea aceasta de robot, o numește el, sau de amorțire, ca pe singura realitate posibilă și să tratezi starea ta de a deveni treaz ca pe o problemă pe care trebuie să o rezolvi. Primul mecanism. Acesta este cel prin care se normalizează starea aceasta de amorțeală psihică. De exemplu, când ți se spune constant că toți oamenii normali trăiesc așa și orice altceva este o pretenție. Practic, mediocritatea devine un adevăr despre existența umană pe care adulții maturi sunt încurajați, să spunem, să o accepte. Și poate recunoști vocea asta și în viața ta, nu neapărat în cuvintele astea exacte, dar în presupunerea de fundal care funcționează constant, ca un fel de șoaptă perpetuă care îți comentează așa fiecare gând și fiecare aspirație, da? Când încerci să îndrepți mai multă energie pentru a trăi mai autentic,
Vocea asta intervine imediat și spune: „Dar cine te crezi tu? Că au mai încercat și alții și au eșuat. Ce-i diferit la tine? Ce șanse ai tu?” Toată lumea trăiește așa, exact așa. Nimeni nu face, de exemplu, muncă cu sens real. Mergem la serviciu pentru a obține salariu și cam atât. Acceptă realitatea și oprește-te din visat și din pretenții. Când spui cu voce tare că vrei mai mult de la viață decât o rutină mecanică, că nu-ți place consumerismul superficial, nu ți se răspunde: „Ha, interesant! Cum plănuiești să faci lucrurile să se schimbe?” Aproape imediat, da, ni se spune: „Așa e viața pentru toată lumea. Nu sunt alternative. Prin ce crezi tu că ești special?” Ei, și drumul acesta predefinit, declarat cumva, devine ca o natură inevitabilă a realității pe care, suntem presați să o acceptăm dacă vrem să fim considerați adulți maturi și responsabili. Această normalizare ar fi primul mecanism, spune Wilson. Al doilea mecanism este cel care stigmatizează starea de trezire, etichetând-o ca pe o dovadă că ceva nu e în regulă cu tine. De exemplu, dacă refuzi să accepți că viața ta se rezumă la plătit facturi, obținut salariu, așteptat pensia și apoi moarte. Problema nu este pusă aproape niciodată pe sistem sau pe cultură, sau dacă este spusă, este un dat și asta e, da? Sistemul și cultura celebrează un anumit mod de viață, dar de cele mai multe ori problema este pusă la tine. Da? Ești arogant pentru că te crezi superior celorlalți, ești deconectat de realitate, nu accepti cum stau lucrurile cu adevărat. Ești imatur, îți păstrezi idealismul unui adolescent. Normalizarea, stigmatizarea. Al treilea mecanism care este amintit de Colin Wilson perpetuează pesimismul ca pe o formă superioară de inteligență. Singura atitudine onestă pe care o poate avea o persoană cu adevărat educată este să fie cinic și pesimist. Da? E un semn că dacă nu ești așa, n-ai citit suficient Cioran, nu te-ai scufundat în Sartre, nu ai înțeles destul din Camus, nu ai suferit destul ca să vezi adevărul și cum este de fapt realitatea, că de fapt viața este absurdă. Și spune Wilson, pesimismul, de-aia el a fost un mare critic al existențialiștilor, pesimismul devine realism în acest context. Maturitatea, profunzimea intelectuală sunt, de fapt, alte măști ale acestui pesimism, în timp ce orice refuz de a capitula în fața lui este tratat ca o dovadă a superficialității, a naivității tale intelectuale. Și spuneam mai devreme că Wilson s-a uitat la Marcel Proust pentru că a recunoscut în povestea lui exact ce simțea el însuși, ca outsider. Acea tensiune permanentă între capacitatea de a experimenta intensitate extraordinară și realitatea externă care pare goală și lipsită de sens în marea parte a timpului. Proust, după cum bine știi, era un scriitor francez care trăia în deceniile de dinaintea primului război mondial. Și el suferea, să zicem, exact ceea ce suferă orice outsider. Adică simțea că viața ar putea însemna mult mai mult decât o rutină mecanică. Nu găsea suficientă semnificație în lumea exterioară. A lucrat ani de zile, după cum știți, la romanul său În căutarea timpului pierdut, încercând să surprindă pe hârtie exact acea intensitate a vieții pe care simțea că există și că ne scapă constant. Și este faimoasă scena cu Madlena, am amintit-o deja, sigur o cunoașteți, o să o povestesc foarte pe scurt. Scriitorul povestește că venise obosit acasă după vizite speciale
vizite sociale, mă iertați, epuizante, care îi lăsaseră un, gol și o stare de plictiseală, ca de obicei. Și a primit, atunci, niște ceai și niște prăjituri mici franțuzești, aceste madeleine pe care sigur le-ați încercat, de-a lungul timpului. A luat o bucată din prăjitură, a băut o înghițitură de ceai în care se îmbibase prăjitura și a simțit, ceva, extraordinar care s-a întâmplat, o experiență interioară evident și, lui Wilson ni se pare, citind pasajul acela, că, Marcel Proust descrie experiența exact așa cum ar descrie orice outsider care a avut, momente de intensitate spontană. Adică o bucurie puternică care l-a cuprins fără nicio cauză aparentă, da, doar contactul cu prăjitura și cu ceaiul. O senzație extraordinară care părea să anuleze cumva timpul și să lărgească complet viziunea. A simțit cumva că ceva esențial îi se dezvăluie, ca și cum o ușă se deschide, din prezent către o altă perioadă importantă, spre o altă realitate despre care știa că există, dar pe care nu reușea să o atingă și să o acceseze în mod normal. Și apoi a venit revelația pe care, Proust o descrie astfel: „Am încetat să mă mai simt mediocru, accidental, muritor." Vede practic limpede semnificația profundă a lucrurilor. Experimentează direct, o conexiune cu ceva mai vast și într-un fel permanent. Realitatea deodată îi se dezvăluie, în acel moment în care energia mentală este investită complet în, actul de percepție. Gustul, mirosul reprezintă acte de percepție. Și Wilson spune că exact aici este dovada completă că intuiția lui de outsider este corectă. În sensul că semnificația există cu adevărat. Există frumusețe și există profunzime în viață. Wilson folosește o analogie precisă pentru a explica ce se întâmplă. Ne spune să ne imaginăm că trăim într-o cameră cu perdele trase, lumina este stinsă și în întunericul acesta tu îți duci viața zilnic și concluzionezi treptat că lumea este o realitate întunecată, goală, lipsită de culoare și în momentul în care accidental este trasă perdeaua, pentru o clipă, lumina soarelui inundă camera și brusc vezi că peretele este albastru, că pardoseala are o culoare de lemn cald, că toate obiectele au contur, au frumusețe, au profunzime, lucruri pe care întunericul desigur că le ascundea complet. Prin urmare, întunericul nu era adevărul despre cameră, era doar rezultatul acelei perdele trase. Și în același mod, sentimentul de insignifianță, ne spune filozoful, este rezultatul faptului că trăim cu conștiința la intensitate minimă, cu perdeaua trasă, cu energie mentală consumată de trivialități zilnice, astfel încât nu mai rămâne nimic pentru a percepe realitatea așa cum este ea de fapt. Când conștiința devine intensă, insignifianța dispare instantaneu. Pentru că, de fapt, era o iluzie produsă de o energie scăzută și nu de adevărul despre realitate. Proust, ne spune filozoful, ne-a dat dovada directă prin propria sa experiență. Și mai vorbeam despre Dostoevski. El a experimentat același lucru, dar într-un context complet diferit, nu printr-un moment plăcut, ci dimpotrivă, prin una dintre cele mai teribile circumstanțe
pe care și-o poate imagina cineva. Era în așteptarea morții, a unei execuții iminente. Um, Evenimentul se desfășura în decembrie 1840, când Dostoevski împreună cu um, alți tineri, studenți, se afla în piața Semionov din Sankt Petersburg și cu toții erau prizonieri politici, fiind condamnați și așteptau execuția. El era parte din al doilea grup care urma să fie împușcat. Primii prizonieri deja erau legați de stâlpi și se aflau în fața plutonului de execuție. Dostoievski era tânăr de asemenea, avea 28 de ani și uh, știa că în câteva minute viața lui se va termina. Um, un scriitor englez, Samuel Johnson, spusese cu niște decenii înainte o descriere care surprindea exact starea pe care o avea și Dostoevski în acel moment. El spunea că atunci când un om știe că va fi spânzurat în 2 săptămâni, mintea lui se concentrează uimitor de repede. Și exact asta s-a întâmplat și în cazul lui Dostoevski. Amenințarea morții iminente i-a forțat conștiința să mobilizeze toată energia mentală de care dispunea într-un efort ultim de a înțelege și de a trăi acele ultime clipe. Și în acea stare de intensitate maximă, forțată, acea stare de criză, Dostoevski a perceput brusc, asemănător cu ceea ce experimentase și Proust, dar pe cu tot o altă cale, gustând prăjitura. Și anume că sentimentul obișnuit de absurd, de insignifianță, era complet fals și că viața este extraordinar de prețioasă și plină de semnificație dacă o percepi cu suficientă energie. Dostoevski a notat mai târziu în memoriile sale că viața este un dar. Fiecare minut ar putea fi un secol de fericire. Brusc, totul conta. Lumina soarelui pe zăpadă, fața celorlalți prizonieri, aerul rece care îi intra în plămâni. Fiecare secundă devenise infinit de prețioasă pentru că era probabil ultima. Și Dostoevski a văzut limpede că tot ce numise el înainte plictiseală, rutină, lipsă de sens, era doar rezultatul faptului că nu știuse să trăiască și că nu investise suficientă atenție în actul simplu de a percepe realitatea care era, de fapt, plină de frumusețe. În ultimul moment, înainte ca plutonul să tragă, a venit grațierea. Și Dostoevski și ceilalți prizonieri au fost grațiați, au fost eliberați. Ei au plecat de la locul execuției. În sfârșit, au fost trimiși în Siberia, dar ceea ce a scris Dostoevski în jurnalul său a fost că viața e în noi înșine, nu în afară. A avut această epifanie. Wilson spune: aceasta este încă o dovadă completă că intuiția ta de outsider este corectă. Semnificația și intensitatea vieții sunt reale și ele există în interiorul capacității de a percepe, nu în circumstanțele externe. Dar apoi vine problema care l-a tulburat mereu pe filozof. Dostoevski a scris în jurnalul său 30 de ani mai târziu, cu o tristețe și sinceritate dezarmantă, că nu am trăit deloc în felul acela și am pierdut multe, foarte multe minute. De ce nu au reușit cei doi să păstreze și să regăsească intensitatea acelor stări?
Wilson folosește o imagine cu capa toreadorului. Taurul atacă furios spre toreador, dar toreadorul este ușor să le evite pentru că taurul nu se concentrează, spre el, ci spre capă, pe care o agită mereu în fața botului animalului. Și de fiecare dată când taurul lovește capa toreadorului, acestuia nu-i pasă, pentru că el nu se află în spatele acelei pânze, el s-a deplasat deja în altă parte. Și Wilson spune, asta exact se întâmplă cu outsiderii în viața de zi cu zi. Trivialitățile, banalitățile, lucrurile care ne încarcă, se interpun constant între tine și realitate, exact ca o capă agitată în fața botului de către toreador. Um, Încerci să percepi semnificația profundă a vieții, dar cineva îți critică munca sau îți cere să completezi niște formulare stupide sau ți se spune că visele tale sunt nerealiste sau pur și simplu te bombardează cu zeci de sarcini banale care trebuie rezolvate urgent. Și de fiecare dată când încerci să îndepărtezi aceste aspecte care te încarcă pentru a ajunge la realitatea din spate, capa se mișcă din nou. Și o altă problemă, o altă trivialitate apare exact în fața ta. Și pentru că aceste banalități consumă toată energia mentală disponibilă, pentru că trebuie să te gândești la facturi, la termene limită, la ce vor spune alții și la mii de lucruri mici care cer atenție constant, nu mai rămâne nimic din punct de vedere energetic pentru a investi și în actul de a percepe realitatea profundă care se află în spatele capei. Există și o altă problemă pe care Wilson o numește uh, close-upness, adică stăm prea aproape, close-up, da? Suntem prea lipiți, apropiere excesivă, să-i spunem. Uh, Imaginează-ți că stai într-o galerie de artă și încerci să vezi un tablou, dar ești atât de miop încât trebuie să îți pui nasul la 1 centimetru de pânză. Tot ce vezi este textura vopselei. Diferite pete, albastre, linii roșii, zone gri. Nu reușești să vezi imaginea completă pentru că ești prea aproape. Trebuie să faci niște pași înapoi ca să reușești să îți reprezinți cu adevărat tabloul așa cum este el de fapt. Wilson și-a petrecut următorii 50 de ani încercând să rezolve exact această problemă. De altfel, el spune despre el că toată viața lui s-a ocupat de un singur lucru. Și, de asemenea, spune că nimeni altcineva nu a încercat cu adevărat să rezolve această problemă până la el. Filosofii pe care îi studia el din vremea lui, contemporani și anterior lui, existențialiști în mare parte, Sartre, Camus, vorbeau despre absurd, vorbeau despre alienare, despre lipsă de sens, însă niciunul nu încerca cu adevărat să găsească un mecanism reproductibil prin care să forțezi conștiința să rămână la intensitate maximă, chiar când circumstanțele externe sunt banale și plictisitoare. Um, și Wilson și-a dat seama că soluția vine din înțelegerea unei idei simple a filozofului Edmund Husserl, el pe care acesta o numise intenționalitatea conștiinței, da? Spunea conștiința nu este un recipient pasiv care doar primește informații din exterior, ci este un act activ, un proiector care aruncă lumină spre realitate. Și asta l-a ajutat pe Wilson în a-și conceptualiza o explicație. El a considerat că cu cât arunci mai multă lumină, adică îndrepți mai multă conștiință, cu atât vezi mai mult din realitate. Cu cât investești mai multă energie în actul de a percepe, cu atât
percep mai multe nuanțe, straturi de semnificație și frumusețe care există cu adevărat, dar care devin invizibile atunci când suntem încărcați, așa cum am povestit mai devreme. Descoperirea fundamentală a lui Wilson este că voința poate forța intensitatea conștiinței. Exact, cum amenințarea morții, l-a forțat pe Dostoevski sau cum, gustul acela extraordinar, al prăjiturii l-a forțat pe Proust, dar fără ca neapărat să ai nevoie de niște situații externe, extreme sau deosebit de rare ca să fie, trăite. Wilson spune că poți decide deliberat să investești toată energia mentală disponibilă în actul de a percepe ceea ce se întâmplă chiar acum în viața ta, în fața ta, chiar dacă trăiești niște circumstanțe banale și lipsite de interes. El vorbește despre ceea ce Thomas Hardy numise moments of vision, momente de viziune clară. Hardy, scrisese un volum întreg de poezii care se numea Moments of Vision și Wilson spune că aceasta este întrebarea care contează, care îl obseda pe el. Cum putem continua să revenim la moments of vision, momente de viziune clară, când viețile noastre sunt complet cufundate în circumstanțe banale? Și răspunsul pe care l-a descoperit este atât de simplu, încât pare aproape banal și el, dar este extraordinar de greu de aplicat. Pentru că trebuie să te trezești din funcționarea robotică, din funcționarea automată. Wilson folosește aceste concepte robot versus true self, da? Robotul versus sinele tău real. Uh, Ambele părți sunt necesare și importante, nu blamează robotul. Da, e acea parte din tine care funcționează pe autopilot și care răspunde mecanic la stimuli, care execută sarcini fără să investească energie suplimentară sau energie reală în percepție și care ne ajută în viață pentru tot felul de situații, de la condus până la micile sarcini pe care trebuie să le facem ca să funcționăm pe un consum energetic eficient. Problema este când robotul funcționează tot timpul, de dimineață până seara, preia controlul. Dimineața te trezești, robotul preia controlul, da, te duce să te speli, îți prepară cafeaua, te urcă în mașină, îți execută munca, da, totul se întâmplă pe pilot automat și fără ca tu să fii cu adevărat prezent și conștient. Sinele real, euul acela real despre care vorbea Wilson când a avut revelația cu sticluța de cianură în mână, este îngropat undeva adânc înăuntru și e lăsat să doarmă, e uitat să doarmă. Pentru că robotul este mult mai eficient în rezolvarea sarcinilor practice. Însă, când robotul acesta controlează foarte mult din viața noastră, energia mentală e consumată pe această funcționare mecanică și nu mai rămâne mare lucru pentru percepțiile, semnificațiilor profunde ale vieții. Și Wilson spune că singura soluție este să forțezi sinele real să se trezească și să preia controlul de la robot, chiar și pentru scurte perioade de timp. De asta vorbește despre voință. Poți face asta, ne spune el, prin simpla decizie de a investi toată energia mentală disponibilă în a percepe ceea ce se întâmplă exact acum. Nu mâine, nu peste o oră. Exact în prezent. Adică privești cerul și în loc să-l vezi ca pe un fundal gri, banal, pe care robotul îl înregistrează automat și nu-i acordă niciun fel de atenție, decizi deliberat să orientezi toată energia în actul de a vedea cu adevărat cerul, culorile, formele norilor,
profunzimea spațiului, da? Precum Dostoevski, care știa că vrea să absoarbă cât mai mult în momentul acela. Sau asculți pe cineva vorbind și în loc să lași robotul să execute conversația mecanică, să-i răspunzi automat, în timp ce tu te gândești la alte lucruri, decizi să investești toată energia ta în a asculta cu adevărat tonul vocii, emoțiile din spatele cuvintelor, să percepi persoana reală care stă în fața ta și care trăiește propria dramă interioară despre care, în mod sigur, știi foarte puțin. Data viitoare, când simți golul acesta caracteristic a outsiderului, da, acea senzație că tot ceea ce faci este banal, lipsit de sens, dar în același timp simți că trebuie să fie ceva altfel, mai mult de atât, nu încerca să scapi de acea senzație. Nu te lăsa copleșit. Oprește-te exact acolo unde ești și ia această decizie deliberată. Pentru următorul minut să investești toată energia mentală pe care tu o ai în a percepe ceea ce se întâmplă exact acum în fața ta, oriunde te-ai afla. Nu schimba situația, rămâi în acea situație, oricât ar fi de banală, și nu căuta ceva special de observat. Pur și simplu, forțează sinele real să se trezească din automatism și să preia controlul de la robot pentru un minut întreg. Privești ceea ce ai în fața ochilor. Poate fi o stradă, poate fi biroul la care lucrezi, poate fi o persoană, un animal de companie și investești toată energia ta în a vedea cu adevărat, în loc să lași robotul să înregistreze mecanic informația fără să o perceapă. Un minut întreg, 60 de secunde de percepție deliberată cu energie maximă. Nu e ușor de făcut. Dar să funcționeze automat zeci de minute, da, e foarte ușor. Wilson spune că de multe ori aceste scurte sesiuni de câteva minute sunt suficiente pentru ca mecanismul să se activeze și pentru ca să vezi brusc straturi de realitate pe care automatismul le ascundea complet. Sigur că nu reușești mereu, unor robotul interior se opune puternic pentru că sunt reflexe care au fost antrenate mult timp și sunt foarte puternice, dar prin repetare începi să recunoști diferența dintre funcționare automată și percepție deliberată. Și treptat îți construiești capacitatea de a forța intensitatea conștiinței fără să ai nevoie de accidente externe, cum au fost în cele două exemple pe care le-am dat. Asta este ceea ce Proust și Dostoevski nu au reușit să facă ulterior. Asta este critica pe care le-o aduce filozoful. Acesta a fost episodul despre Colin Wilson și am decupat o parte din munca sa pe care a numit-o noul existențialism. Wilson poate că este mai puțin cunoscut decât Sartre sau Camus, filozofi importanți care au marcat epoca, da, prin disperare existențială și prin acceptarea absurdului ca stare definitivă a existenței umane. Wilson vine cu o perspectivă pe care o consider autentică, pentru că este rezultatul unei munci intelectuale susținute de el timp de peste 50 de ani. Nu este doar o poziție teoretică, el a și aplicat asta în mod constant în viața lui. Și, desigur, Wilson are mulți critici care se uită încruntați la opera lui și spun că nu e mare lucru de descoperirile lui. Unii îl consideră chiar naiv pentru că refuză să accepte pesimismul ca formă superioară de inteligență, cum spuneam.
Alții îl acuză că simplifică prea mult filosofia europeană și că interpretează în mod prea personal foarte multe lucruri din literatură, că cumva folosește exemplele pentru a-și dovedi propriile, teze, dar eu am vrut să-l aduc în fața voastră pentru că Wilson ne reamintește că poți folosi voința pentru a forța conștiința să vadă realitatea așa cum este cu adevărat. Poate că este semnificativ faptul că multe dintre cele peste 100 de cărți scrise de Wilson au fost traduse în limba japoneză și au un public foarte entuziast în Japonia. Cred că accentul pe care Wilson îl pune pe disciplină deliberată, pe antrenarea capacității de concentrare, ca pe o practică zilnică, sistematică, rezonează foarte mult cu cultura aceasta japoneză în care ideea de formare a sinelui prin efort susținut și prin voință este privită cu foarte mult respect. Și poate ți-aduce aminte că spuneam la începutul acestei serii de, materiale despre longevitatea psihologică, capacitatea aceasta de a rămâne viu, intelectual, psihologic, activ prin integrarea constantă de perspective noi, că este important să nu cristalizăm o singură viziune despre lume, care ne oferă confort și care ne separă, de fapt, până la urmă, de realitate în mod treptat. Ideea centrală este să iei din fiecare episod ceea ce rezonează cu tine personal. Idei care te fac să te oprești și să te gândești mai adânc. Perspective proaspete, care îți creează flexibilitate mentală, când te confrunți cu circumstanțe noi de viață. Exact cum sper că ai făcut și din episodul despre Jung, de exemplu. Poate ai reținut de acolo un instrument pe care îl poți folosi ca practică. Sau poate ai reținut ideea individuației ca un drum de decenii, da? Nu ca pe o schimbare care se petrece la o răscruce de viață și atât. Și la fel și aici cu Wilson. Poate că nu ești de acord cu tot ceea ce spune el, dar poate vei lua această intenționalitate deliberată, cum o numea el, ca practică zilnică. Sau poate imaginea cu camera întunecată și perdeaua trasă ca metaforă, pentru modul de a înțelege mai bine felul în care energia scăzută ne creează această iluzie că nu contăm, că suntem nesemnificativi. Sau poate doar această idee legată de falsa credință a insignifianței, faptul că este o eroare de, gândire, o eroare cognitivă, produsă de un stil de viață standardizat, la care suntem expuși, pe care nu putem să-l alegem. Dar, faptul că aceasta nu reprezintă adevărul despre realitate. Ia orice funcționează pentru tine și lasă deoparte restul. Wilson vine cu propria perspectivă despre existența, pe care și-a construit-o, în 50 de ani de muncă susținută. A lucrat extraordinar de intens. Jung vine cu o altă viziune care este construită din, psihologia abisală, a profunzimii, a inconștientului, din, studiul simbolurilor. Simone de Beauvoir vine cu o altă perspectivă, da, construită din, existențialismul feminist, din analiza bătrâneții, a diferitelor mecanisme sociale care, fac societatea să se miște într-un fel sau altul. Dostoevski vine cu altă perspectivă, construită din experiențe cu totul diferite, aproape de moarte, de exemplu, sau din expunerea pe care el a avut-o în anii de închisoare din Siberia. Da, fiecare a investigat realitatea pornind de la întrebări diferite, de la crize diferite, de la modalități diferite de explorare a conștiinței umane și a circumstanțelor care modelează conștiința. Iar tu alegi ceea ce rezonează cu propria ta experiență concretă. Și sper că și acest episod
să te ajute să îți construiești treptat o structură mentală proprie din perspectivele care ți se par solide și verificabile în viața ta zilnică. Nu dintr-o perspectivă care sună bine teoretic, dar care nu face față contactului cu realitatea pe care o trăiești tu. Asta înseamnă longevitate psihologică, capacitatea de a integra constant idei noi, fără să te cramponezi rigid de o singură filozofie care devine după aceea ca o închisoare mentală din care refuzi să ieși pentru că ți-a oferit cândva confort și certitudine. Lasă-mi, te rog, un comentariu și spune dacă te-ai recunoscut cumva în acest outsider din descrierea lui Wilson. Dacă acest episod ți se pare util, te rog să-l trimiți cuiva care crezi că poate avea nevoie de el. Iar pentru explorări mai extinse ale unor teme ca cea de astăzi, poți deveni membru al canalului. Asta mă ajută să continui să produc conținut de calitate despre subiecte care contează cu adevărat. Mulțumesc că m-ai ascultat. Până data viitoare, să fim bine!